Ion Dordoi și acest grup frumos de colindători. Bine ați venit sau ați revenit la Spermezeu, dragii noștri! Bine te-am găsit și pe tine! Bine v-am regăsit pe o seamă dintre dumneavoastră, mai că vă cunosc! Ce, nu mă credeți? Credeți-mă că vorba aia, la când v-am horit pe aici, numai bunul Dumnezeu le știe. Ne aranjăm așa încetuc în scenă, pentru că eu am venit cu un grup de colindători. Cum se colinda pe vremuri? Știți că la început colindau copchilașii, după aceea colindau holcheii, și apoi câtă dimineață colindam noi ăștia mai bătrâni, și că bine, eu sunt mai bătrân de aici, că ceilalți sunt copchilași. Și așa m-am gândit să vin să vă colind și pe dumneavoastră, cum colindam odată în sat, seara, pe uliță. Hai să vedem, ne-am aranjat aici cu tăță, suntem bine, am adus destul de mulți copchilași, ca să-i vedeți, am și îmbrăcat mândru cum se îmbrăcau, cum îi îmbrăcați dumneavoastră de sărbători, trecând prin satul din jos și acolo am văzut tare fain îmbrăcați. No, oameni buni, slobodia colinda! De trei zile și oameni. Deci am început prima dată cu un colind vechi, după cum l-ați văzut. Nu l-ați pe auzit. Auzit, tu l-ați pe aici. Nu l-ați auzit. Vă spun eu că l-am cules omul de pe câmpie ca să-l aduc la dumneavoastră aici. Tare mult mi-a plăcut și atunci am zis că vi-l cânt. No, mergem cu a doua colindă, o colindă precreștină. Dacă prima colindă aducea vestirea Mântuitorului nostru, nașterii Mântuitorului, cea de-a doua colindă este o colindă mai veche care se colinda, e o colindă precreștină. Cu să ceream vreau, cu să ceream.
Începe să știe să sune, s-aude acolo. S-aude, dacă s-aude, atunci e bine. Merg la următoarea colindă, care vestește din nou nașterea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Știu-o și dumneavoastră, că cu astea am început și noi să învățăm, să cântăm ca și când eram așa ca și mânțățâca aceea, mai o fătucă mică, mică, și am adus-o la colindare micuță. Vă mai cântăm una de grup, după care aducem și un copil în fața dumneavoastră să vă cânte. O să vă cântăm acum, toți puteți să o cântați alături de noi, Ce vedere minunată lângă Viflaim s-arată. Lângă Viflaim s-arată.
Acum, oameni buni, dați-mi voie să invit aici în fața dumneavoastră și un copilaș care neapărat a vrut să ne colinde o colindă, o cheamă Sofia Doboș. Vă rog să o aplaudați! Ia uitați cât e micuță și tânără și frumoasă e! Și vrea să ne colinde o colindă pentru doamna preoteasă de acide pe deal din sâta. Sofia, îți dau microfonul. La Betleem colo jos, cerul arde luminos, prea curata naște astăzi pe Hristos. Naște-ne zia boilor pe împăratul tuturor, prea curata stă și plânge încetişor. N-are scutec de-nfășa, nici hăinuțe de-nvrăcat, prea curata pentru pruncul de-npărat. Nu mai plânge, maica mea, scutecele noi ți-om da, prea curata pruncul sfânt de-l înfășa. Prea curată pruncul sfânt de lâmpășa. Bravo, Zofie, bravo, bă. Un început bun, la câțiva anișori. Să luați aminte cei micuți de aici. Vă colindați? Îi colindați pe bunici la sărbători? Da, nu se pare corect. Trebuie colindați pentru că e un obicei care trebuie păstrat din fi în fi până în veacul vecilor. Amin. No, acum mergem mai departe, că mai slobodi, mai primiți cu colinda, mai ținem? Bun, atunci noi vă mai colindăm. Tăcărarea cercuită cu argint împietruită, vin cântând de sărbător, ceche de colindător. Vin cântând de sărbător, ceche de colindător. Busuioc, verge pe masă, slobozând e gazdă-n casă. Cănionii și ne-o ploua, și tăscănii ne-o lătrea. Cănionii și ne-o ploua, și tăscănii ne-o lătrea. Scoală gază și făpun,
Dumnezeu nas la foc și șerbecul să cere, că noi verde nu luăm de și șerbecul gustuior, Dumnezeu dă-i floror. E drept că dacă e șert așa cum chic e busuioc și un chic e să cere, Ai, gândești că și frigul strece. Ai putea colinda până dimineață, dreptu-i? Nu, nu-mi spuneți. Mere mai departe, vă mai colindăm încă o colindă. Vă gheța nasul? Ia stai să ne uităm la ei. Le-o gheța nasul? Ia uitați-vă. Li nasul roșu? Nu li roșu, așa-i? Deci mai pot colinda. Mai putem colinda. Hai să mai colindăm o colindă frumoasă care o cântau la noi tot așa copilași și noi o să vă cântăm cu toții. În cetatea împărătească. În cetatea împărătească, norile sunt darbe, eu cred că Bunul Dumnezeu și Sfântul Iisus Hristos ne iartă, pentru că dacă nu ne-ar ierta, n-am și noi cutățul aici. Din nou dați-mi voie să vă cânt încă un colind precreștin care sună cam așa. Nimeni i-am dat să bea. Să pregătiți un bar de zi. Doamnele Domnului, Doamne, ia ieșiți boieri afară.
să vedeți ce să scoboară. Doamne, zicem așa. Seara asta nu se cântă zeurele de zeua. Seara asta se colindă zeurele de zeua. Scoală-te, gazdă, din pat, zeurele de zeua. Astăzi nu-i de culcat, nici o sărbătoare nu-i zeurele de zeua. Ca nașterea Domnului, zeurele de zeua. Ca nașterea Domnului, zeurele de zeua. Hai să mai cântăm încă una cu grupul. Pentru că musai să mai cântăm una. Nu de alta, dar așteptăm după aia un pahar de jin. Ăștia care putem bea jin. La copii un pahar de ceai. Nu? Ați băut ceai? Câte pahare? Una, două, trei. Trei pahare de ceai. Înseamnă că e bine. Asta puteți să o cântați cu noi, pentru că e o colindă care o știm cu toți. Trei păstori se întâlniră și așa se sfătuie. Trei păstori se întâlniră, trei păstori se întâlniră. Raza soarelui, gloarea soarelui și așa se sfătuie.
haideți, fraților, să mergem, haideți, fraților, să mergem. Raza soarelui, gloria soarelui, floricel să culege și să tacem o culună și să Dacă tot o veni preoteasa aici la dumneavoastră, în satul de pe deal, cum îmi place mie să-i zic, aici în sâta, eu vreau să o pun să vă și colinde o colindă. Slobodui! Slobo! No, după ce m-a pus aici să-mi dau sufletul alături de colegi pentru colinde, no, acum mă pune în dificultate. No, oi colinda ce face? Lasă vârșitul lumii, trâmbița șor, îngerii, asta e seara de Crăciun. În patru colțuri de nume, la tătomul palului nume, asta-i seara de Crăciun. Să margă la judecată, ai morți cu ai vii deodată, asta-i seara de Crăciun. Judecata-i mare price, crai și împărați ori plânge, asta-i seara de Crăciun. Crai și-mpărați ori plânge, că nimica nu-și pot duce, asta-i seara de Crăciun. Nici aur și nici argintul, numai suflet drept și sfântul, asta-i seara de Crăciun. Că nu te las, eu vreau să-mi colinzi mie copilule cu ochi senin. Mie îmi place mie, mie cea mai dragă colindă și eu nu vreau să o lăs acum, știi? Doamna preoteasă mi-a fost elevă și acum eu profit, că eu sunt profesor, cât aș fi dânsa preoteasă, eu tot profesorul ei și așa că o să o rog să-mi, așa, pentru suflet, unii o să-mi colinde copilule Coxen. Am un suge ca la nuntă. Copilule cu ochii senini, tu iarăși vii prin trei străini.
ei nu mai vin. Și nici păstorii să-ți cânte lin. Copilule cu ochii senini, tu iarăși vii prin trei străini. Tu știi că cei ce-ți cântă azi scuipa vor mâine al tău obraz. Și tu, tu și tu, copile blând, te naști și azi ca ori și când. De mult cu suflet plin de dor te-ai pogorât la mila lor. În iezle rece te-ai culcat și nimeni nu te-a legănat. Copil lovit, copil sărman, tu vii în fiecare an cu bine răul să-l plătești, să rabzi, să ierți și să iubești, să mori pe cruce între hoți. Copilule lovit de toți. Mulțumesc mult! Doamna preoteasă, eu îți mulțumesc! Musel să vă cânt și eu o colindă care am învățat tot așa când eram copil, mânânțăl. Mama ne învăța în fiecare an o altă colindă. Deci nu ne lăsa să merem la colindat până cât am crescut, până pe la vreo 15-16 ani, că noi așa am umblat la colindat. Nu știu dacă amul e mai rușine la copii să umble la colindat. Noroc că îi mai adunăm așa pe lângă noi și îi mai ducem. Dar noi așa colindam atunci până la 15 ani. Și în fiecare an colindam altă colindă. Și acum eu m-am închit o colindă veche. Deci mai de mult pe vremea aceea în frumoasa Galileea. Mai de mult pe vremea aceea în frumoasa Galileea o fecioară viețuia, ce Maria se numea. Nazaret era orașul unde își avea locașul. Într-o zi Maria sta singură și se ruga. Și deodată ce văzură casa toată se umplură de o lumină lucitoare ca lumina de la soare. Îngerul Gavril intrase la Sfânta Fecioară în casă. Nu te înspăimânta, Maria, că vei naște pe Mesia. Fiul al Domnului va fi și Iisus se va numi. Căroarea cercuită cu argint împietruită din când în de sărbător, de ce e colindător, din când în
și ne-o ploua, și tățcănii ne-o lăbra. Să și gazdă sănătoasă, că ai primit colinda noastră, să și gazdă vesel, bun, să ajungi și la alt Crăciun, și la anul om vini, numai sănătoși de-om fi, la anul și la mulți ani! Vă mulțumim din suflet, domnule Ioan Dordoi, de fiecare dată este o plăcere să vă avem prezent aici la Spermezeu, mai ales cu un grup atât de frumos de colindători pe care îi pregătiți cu maestrii, aș spune eu, și din partea primăriei și a Consiliului Local o diplomă și o plachetă. Dragii mei, încă un rând de aplauze pentru Ioan Dordoi și grupul de colindători!